Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă întâlnire cu bioetica. Astăzi vom discuta despre bioetică și biopolitică în contextul medicalizării vieții sociale. Câteva controverse bioetice și biopolitice în medicina contemporană. Știm deja ce înseamnă această bioetică și cu ce se ocupă acest domeniu, pentru că am studiat câteva cursuri deja. Structura acestui curs vizează fundamentele conceptuale ale bioeticii, totuși, despre ce înseamnă medicalizarea vieții sociale, despre ce înseamnă biopolitică, despre un studiu de caz, despre fake news și instrumentalizarea maternității. Am văzut că unii dintre dumneavoastră au prezentat în cazul unor subiecte de medicalizare a vieții sociale la seminarii, au prezentat medicalizarea maternității și a cezarienei și ca atare am ales să prezint câteva aspecte în acest domeniu. Sigur că, așa cum știm, bioetica este o etică, în primul rând, a civilizației biotehnologice. De ce? Pentru că în anterior perioadei dezvoltărilor tehnologice, etica medicală era simplă, se baza pe jurământul lui Hipocrate, în primul rând să nu faci rău, primo non nocere, acel faimos principiu al jurământului lui Hipocrate, preluat în bioetica contemporană prin acest principiu al non-vătămării. În anii, începând cu anii 1900, de fapt, dar în special cu 1970, vorbim despre dezvoltarea unei ramuri particulare care este la intersecția dintre filozofia morală, așa cum am văzut, medicina clinică și dreptul sănătății, împreună au fost reunite sub denumirea de bioetică. Așa cum am discutat la alte întâlniri, termenul a fost introdus de Potter în 1971, dar principii ale bioeticii au existat chiar înainte de a fi sintetizate de Beauchamp și Childress. Acum mai mult vom discuta despre ideea de biopolitică și de aici politicile de sănătate, pentru că un larg capitol al bioeticii îl reprezintă bioetica politicilor de sănătate, dar înainte de a discuta bioetica politicilor de sănătate, trebuie să vedem ce înseamnă această biopolitică în ansamblu. Și biopolitica este definită sau poate fi definită pe scurt ca putere asupra vieții sau utilizarea medicinei în multe situații, utilizarea vieții, a amenințărilor la adresa vieții pentru controlul politic. Foucault este cel care definește acest termen de biopolitică. El discută despre faptul că puterea și-a dorit dintotdeauna să administreze viața. Dacă în Evul Mediu puterea controla viața și moartea fiecăruia dintre cetățeni, avea sultanul, domnitorul, regele, avea putere de viață și de moarte asupra supușilor, exista acel ius prima noce, dreptul suveranului de a avea relații intime cu tinerele care erau pe domeniul său și care tocmai se căsătoreau. Odată cu dezvoltarea tehnologiei apare și această idee de a utiliza tehnologia pentru controlul vieții. Agamben este un filozof care vorbește despre ideea de viață nudă sau viață în sine, care vorbește de viața biologică, care este liberă de orice protecție politico-juridică.
am discutat la bioetică de faptul că anumite principii ale bioeticii trebuie să fie protejate inclusiv din punct de vedere juridic și am văzut într-o întâlnire anterioară faptul că se utilizează consimțământul informat ca instrument de protecție a dreptului la demnitate și a dreptului la autonomie. Și am discutat despre legislația națională și convenții internaționale și acesta este un model de biopolitică legată de dreptul la viață, dreptul la sănătate, dreptul la demnitate. Toate aceste drepturi au fost codificate într-o serie de principii care au fost ulterior cuprinse în tratate internaționale sau în legislație internă. Agamben pornește de la analiza lagărului de concentrare nazist, pe care îl consideră ca fiind paradigma centrală a biopoliticii extreme și o stare de excepție, deoarece există o tendință latentă în democrațiile contemporane de a accentua ideea de control asupra vieții. Și Agamben ne spune că orice protocol de diagnostic, de triaj, de tratament poate aluneca spre forme de control, de guvernare care transformă pacientul în simplă viață nudă, adică într-un simplu corp asupra căruia se poate acționa cu instrumente politice și nu într-un cetățean protejat de drepturi, inițial de drepturi naturale, apoi de drepturi recunoscute internațional și național. Revenind la Foucault, pentru el biopolitica desemnează modul în care puterea politică ia ca obiect viața biologică a diverselor populații. Aici nu mai e vorba despre dreptul suveranului, așa cum am discutat anterior, de a lăsa să trăiască sau să moare cineva, inclusiv prin folosirea mijloacelor pe care astăzi le-am putea considera armă biologică, armă bacteriologică, au fost utilizate în războaiele medievale. De exemplu, o serie de agenți patogeni, ciuma sau astfel de agenți, chiar dacă nu erau cunoscuți propriu-zis ca agenți patogeni, erau aruncate în cetatea inamică corpuri a unor persoane decedate infestate cu ciumă bubonică sau alte aspecte și au fost folosită practic această strategie de a pune accent pe puterea pe care cineva o are asupra vieții, asupra corpului, pentru a își manifesta suveranul respectiv puterea politică. Și ideea lui Foucault este că corporalitatea devine instrument al exercitării puterii și asta a fost dintotdeauna, deși tendința este să se meargă către o putere simbolică, de la puterea care pune mai mult accentul pe corporalitate, pe pedeapsa cu moartea, pe pedeapsa cu schingiuirea, cu biciuirea, cu amputarea și așa mai departe, toate acestea fiind elemente utilizate. La ora actuală legislația vorbește mai degrabă de acțiunea simbolică a puterii, inclusiv Foucault constată că închisoarea ia locul altor forme de pedeapsă, fiind considerată mai umană. Și Foucault găsește două dimensiuni ale biopoliticii, și anume anatomopolitica, conform căreia corpul individului este cel care trebuie
disciplinat, trebuie să-i se inducă o anumită docilitate. Și aici se acționează prin intermediul spitalelor, dar și a școlilor, ori a armatelor, toate acestea fiind reunite în instrumente de acțiune asupra corporalității până la urmă, chiar dacă aparent școala nu vizează corporalitatea decât la orele de educație fizică, totuși, așa cum am văzut cu unele grupe la seminar, purtarea sau nepurtarea uniformei, alte aspecte care sunt legate de școală și care astăzi sunt mai degrabă o putere simbolică, o putere asupra minții celuilalt, vizează implicit corporalitatea și controlul asupra corporalității, cum ne prezentăm în fața celorlalți, în ce condiții, care sunt restricțiile, ce putem și ce nu putem afișa din noi. Și aici iarăși există o tradiție. Am discutat la seminar cu unele dintre grupele dumneavoastră faptul că de-a lungul timpului, spre exemplu, s-a constatat o evoluție a vestimentației feminine, mai ales a celei de plajă. Dacă pe la anii 1900 costumul de baie era un compleu în care nu prea se expunea la soare mai nimic, ori în alte culturi nici măcar fața nu ar trebui să fie văzută la o femeie, nu ne amintim de vălul islamic. Din ce în ce mai mult societatea occidentală și cultura occidentală pune accent pe emanciparea femeii și implicit ca semn a emancipării femeii pe libertatea acesteia de a se exprima, nu? De a-și exprima autonomia, inclusiv prin vestimentație, care ia, sigur, forme care pe unii adepți ultraconservatori încă îi stresează. Și un alt aspect al biopoliticii vizează biopolitica populației prin fenomene de masă. Vorbim aici de controlul natalității, controlul mortalității, igienă, vaccinare și am vorbit de aceste fenomene la seminar, corelându-le în mare parte cu medicalizarea vieții sociale. Sigur că există o serie de relații între bioetică și biopolitică. Dacă bioetica pune întrebări de tip normativ, ce e bine, ce e drept, ce datorăm pacientului, ce ne este permis să facem cu ceea ce putem în mod tehnic să acționăm, bioetica produce justificări morale pentru acțiune, propune reguli de conduită, în timp ce biopolitica este interesată de cine decide, în interesul cui se iau deciziile de politică de sănătate, de politică publică, cum se exercită puterea prin medicină. Biopolitica descrie raporturile de forță care traversează întrebările bioetice. Am avut probleme de bioetică și le-am avut în discuție la seminarii atunci când am discutat, de exemplu, despre pandemie și de obligativitatea cadrelor medicale de a se vaccina în pandemie, relația dintre dreptul la autonomie a acestora și dreptul la sănătate publică, dreptul la siguranță a cetățenilor. Ați avut mulți dintre dumneavoastră eseuri pe această temă și le-am avut în vedere. Aceasta este o problemă de biopolitică. După cum o problemă de bioetică este vaccinarea obligatorie, respectiv restricțiile impuse, iată, de o pandemie, modul în care, din motive medicale, societatea știa shutdown și comunicarea este deficitară și vorbim de lockdown, de imposibilitatea
efectuării unor călătorii. Sigur că am fost obligați să ieșim cu certificate, să mergem să avem certificat de vaccinare pentru a putea călători în vacanțe. Am avut perioade în care nu puteam merge la biserică, pentru că mersul la biserică, ca și alte aspecte, viza o deplasare a unor populații mai largi și atunci existau riscuri de răspândire a pandemiei. Deci, iată, controlul asupra populației în numele sănătății. Și acest control asupra populației în numele sănătății intră în sfera de gestiune a biopoliticii, așa cum anumite teorii ale conspirației, sperăm noi, vizează faptul că se pot utiliza aceste pretexte referitoare la sănătatea publică pentru a impune un control cât mai mare asupra populației, asupra comunicării, asupra mobilității persoanelor și asupra modului în care se desfășoară viața cotidiană, forțarea unei medicalizări a vieții sociale pe un număr cât mai mare de paliere. Și ca atare putem spune că o bioetică lipsită de conștiință biopolitică rămâne naivă, adică nu putem să luăm în calcul bioetica fără a ține cont de faptul că, în primul rând, medicina este un instrument de control social în acest moment. În același timp, o biopolitică lipsită de reflexie etică, de reflexie bioetică, devine cinică. Cu alte cuvinte, nu orice politici de sănătate sunt etice și bioetica trebuie să controleze politicile de sănătate din perspectiva cel puțin a respectării celor 4 principii de care am avut privilegiul să discutăm: beneficența, non-vătămarea, respectul față de autonomie și echitatea sau dreptatea. În ceea ce privește analiza, ar trebui să avem analiza biopoliticii, ar trebui să avem o perspectivă triplă de înțelegere a medicalizării vieții sociale, întrucât orice fenomen medical poate fi înțeles prin 3 filtre simultane care funcționează în același timp. Este o grilă care structurează analiza fenomenelor corelate cu dezvoltarea biomedicinei. Și anume o perspectivă sociologică care are în vedere cine beneficiază, cine pierde, adică redistribuirea puterii simbolice, în ce manieră medicul, de exemplu, înlocuiește preotul, ori judecătorul ca autoritate asupra corpului. Dacă judecătorul nu mai poate pronunța sentințe decât cea cu moartea, care afectează direct corporalitatea individului, și societatea modernă renunță voluntar la pedepse inumane și degradante, societatea oferă medicului privilegiul de a acționa asupra corporalității individului la cererea acestuia și cu consimțământul informat al acestuia pentru a putea înfăptui un deziderat mai important, și anume cel al dreptului la sănătate. Spuneam într-o întâlnire anterioară, când discutam despre consimțământul informat, că acesta este un act și în același timp un proces prin care un individ numit pacient confirmă medicului și sistemului sanitar dreptul de a acționa asupra propriei sale corporalități, inclusiv limitând
integritatea sa corporală, iată de exemplu cazul unor operații, a unor amputări, în vederea înfăptuirii unui drept considerat de o importanță superioară, și anume dreptul la viață. O a doua perspectivă din care putem privi este cea bioetică. Și anume am văzut în întâlnirile anterioare că discutăm despre conflictul dintre principiile etice. Dacă apar astfel de tensiuni între autonomie și beneficență, între autonomie și non-vătămare, între dreptate și oricare din celelalte principii, despre consimțământul informat care este într-o mai mică sau mai mare măsură cu adevărat informat, relația dintre consimțământul informat și paternalism, corelarea cu echitatea sau dreptatea, cel de-al patrulea principiu. Din perspectivă biopolitică, ar trebui să avem în vedere ce forme de putere se exercită prin actul medical. Chiar dacă noi ne dăm, în primul rând, considerăm că actul medical este realizat în scopul vindecării, în scopul beneficienței, totuși trebuie să avem în vedere că o serie de acte de putere se exercită și vizează guvernarea populațiilor prin protocoale și statistici. De exemplu, Foucault ne vorbește despre biocetățenie și despre responsabilizarea individuală. De exemplu, în pandemie vorbim de o responsabilizare față de ceilalți și de acel lockdown care are ca scop protejarea noastră față de ceilalți și a celorlalți față de noi, datorită acestor sau din cauza situației apărute a riscului de infectare care a existat în acel moment, riscuri care sigur sunt mult mai scăzute, dar nu înseamnă că sunt imposibile. Medicalizarea este văzută de Peter Conrad ca un proces prin care probleme non-medicale ajung să fie definite și tratate drept probleme medicale, de obicei în termen de boli ori de tulburări. Și am discutat faptul că nu înseamnă că maladiile respective nu există, că sunt invenții sau nu favorizăm teoria ale conspirației, că de tipul vaccinul provoacă autism. Nu avem aceste prejudecăți. Medicalizarea vizează faptul că o serie de fenomene care fac parte din cotidianul vieții umane încep să fie tratate ca fiind condiții medicale patologice, ca fiind tulburări, ca fiind boli în sine. Și Ivan Illich vorbește despre iatrogeneză socială și culturală, adică transformarea unor activități cotidiene în dependență de medicină, care ia forma unei servituți moderne. Adică omul este dependent cumva, pacientul este dependent cumva de modul în care medicina permite sau nu rezolvarea anumitor probleme care nu erau în perioada anterioară de natură sanitară, dar acum au devenit probleme și am văzut în lucrările dumneavoastră că vorbim de medicalizarea maternității, că vorbim de medicalizarea vârstei a treia, că vorbim de medicalizarea anxietății, a frustrării și așa mai departe. Și
Peter Conrad ne spune că medicalizarea contemporană este un fenomen descentralizat și comercializat. Apare o modificare în statusul profesiei medicale, crescându-se numărul de actori principali implicați, ceea ce se vorbește despre industria farma, despre faptul că industria farma depune o presiune deosebită asupra sistemului medical pentru a include noi și noi patologii în sfera, noi și noi evenimente în sfera patologicului, pentru a putea crea noi și noi medicații, noi și noi procese terapeutice care sigur să se manifeste și din punct de vedere financiar, pentru că odată ce vorbim de o patologie, trebuie să vorbim și de un tratament care are un cost ce trebuie suportat fie de către pacientul însuși, fie de către sistemul de asigurări de sănătate. Ca motoare ale medicalizării vieții contemporane, sigur că prima este, așa cum spuneam, industria biotehnologică, Big Pharma, așa cum se spune în mod popular, în mod științific vorbim de industria biotehnologică, industria farmaceutică mai exact, dar nu doar, creează nu doar tratamente și noi medicamente, ci și cererea pentru ele, noi diagnostice ca atare, care deschid noi piețe, iar ideea îi aparține lui Healy din 2012. Vorbim de asemenea de organizații de consumatori, grupuri de pacienți, care se mobilizează și solicită recunoașterea de noi categorii de diagnostice, de noi patologii, pentru că ei înșiși își asigură un status social de pacienți cu tulburarea X sau Y și ca atare se autolegitimează în logica unor advocacy de nișă, pentru că inclusiv advocacy poate genera până la urmă prosperitate pentru anumite categorii sociale. Și nu în ultimul rând vorbim de sistemele de asigurări care condiționează accesul la servicii de existența unui diagnostic, a unui cod de diagnostic. Nu este certificat medical, nu există din punct de vedere economic și atunci există tendința să se patologizeze anumite fenomene care în mod obișnuit, spuneam, nu sunt sau nu au fost anterior incluse în sfera patologiei, tocmai pentru că sistemele de asigurări nu ar deconta anumite intervenții dacă nu există un scop terapeutic propriu-zis. Și vorbim aici de enhancement-uri, vorbim aici de anumite aspecte legate de medicalizarea maternității, de medicalizarea vârstei a treia, de medicalizarea morții până la urmă. Și Zola ne vorbește de de faptul că medicina devine o instituție de control social. În momentul în care medicul înlocuiește preotul, judecătorul, așa cum spuneam, întrucât medicul devine o autoritate centrală a societății medicalizate contemporane. Și sigur că am vorbit de paradigme ale medicalizării, de exemplu, ceea ce înainte, pe vremea mea chiar, vorbeam de copii neastâmpărați sau vorbeau părinții noștri de copii neastâmpărați, acum mulți dintre ei primesc diagnosticul ADHD și implicit un tratament farmacologic cu stimulente. Aici nu spunem că ADHD-ul nu este o maladie reală și că ar trebui să nu mai existe, ci spunem că un număr din ce în ce mai mare de tineri, de copii,
sunt diagnosticați și tratați farmacologic, deși anumite trăsături ale neastâmpărului copiilor au fost rezolvate de multe ori prin comunicarea cu părinții, care sunt din ce în ce mai ocupați și preferă să spună în unele cazuri: păi copilul meu are ADHD, nu că n-am eu suficientă grijă de copilul meu și că eu îl las de la 1 an sau de mai puțin cu televizorul în față sau cu telefonul și am un program foarte ocupat, drept pentru care nu-l mai iau în discuție decât atunci când îi verific temele eventual sau atunci când copilul respectiv devine neastâmpărat și gălăgios și îi pun diagnosticul de ADHD și îl duc la medic să-l trateze. Sau există situații în care copilul cere insistent atenția părintelui, tocmai înțelegând că a mima un comportament de ADHD ori chiar de autism poate aduce o atenție sporită din partea adulților din preajmă. Unii copii chiar recurg deliberat la o astfel de atitudine pentru a mobiliza atenția părinților. Un alt element o reprezintă tristețea existențială, ne spune Horowitz, și anume că depresia devine tratabilă cu antidepresive. Și spuneam cu o grupă când discutam la un seminar pe această temă că există fără îndoială o anumită patologie legată de tristețea existențială, există patologie chiar care are un final neașteptat în ștreang sau în alte forme suicidale. Dar aceeași tristețe existențială de care ne vorbesc filozofi precum Heidegger, ca fiind angoasa în fața morții, de exemplu, reprezintă și dorința de a lăsa ceva în urmă și reprezintă fundamentul juridicului civil legat de contracte, legat de testament, de moșteniri și așa mai departe. Care este moștenirea mea e și fundamentul dezvoltării societății, a marilor culturi, vorbim de piramide, vorbim de turnul Eiffel, toate acestea care au fost dezvoltate datorită dorinței indivizului de a supraviețui cultural și simbolic vieții fizice. Și sigur că acum ne amintim de Tutankhamon datorită piramidei sale sau de Cheops, deși ei au decedat de 3000 de ani cel puțin. Vorbim de asemenea de timiditate care devine patologizată ca tulburare de anxietate socială și are o piață farmaceutică dedicată. Aici am o întreagă lucrare dedicată medicalizării anxietății în perioada pandemică, lucrare pe care v-am recomandat-o și pe care am prezentat-o separat în cadrul întâlnirilor cu dumneavoastră. Vorbim de asemenea de medicalizarea îmbătrânirii, o suită de patologii, cum ar fi menopauza, andropauza, declinul cognitiv, creează o industrie anti-aging, fiind o mișcare deosebit de importantă legată de transumanism și longevity, o mișcare care încearcă să unească biomedicina cu dezvoltările tehnologice din științele comunicării și din IT pentru a prelungi viața indivizilor, considerând
îmbătrânirea dintr-o stare, reconsiderând de fapt îmbătrânirea dintr-o stare normală într-una patologică, care poate fi și trebuie să fie tratată ca atare. Sigur că atât menopauza, andropauza, declinul cognitiv, toate acestea sunt tulburări care îngreunează viața indivizilor și pot fi corelate cu probleme, cu patologii reale și cu probleme ce pot fi diminuate sau pot fi condiții ce pot fi îmbunătățite, dar patologizarea extremă duce la o eliminare cumva sau o marginalizare a vârstnicului pe motivul că ar trebui să fie separat, că este într-o condiție patologică, care sigur nu este neapărat, adică nu este una contagioasă, nu ar trebui separat pe motive de securitate a populației, dar există această tendință. Invers, medicalizarea vieții sociale permite demarginalizarea unor categorii, de exemplu a obezității, care o bună perioadă de timp s-a considerat că este o patologie a voinței, de exemplu. Păi mănânci mult, de asta ești gras, dacă ai avea voință și te ține de regim și de sport, ai slăbi cu siguranță și de aici zecile de diete inventate și prezentate mai ales de influenceri care nu sunt din specialitate sau din specializările medicale ori extramedicale adiacente. Pe de altă parte, considerarea obezității ca o patologie vine însoțită de medicație, Ozempic este ultimul trend în domeniu, ultima fiță, ceea ce sigur profită industriei farma, dar profită și persoanelor supraponderare care încep să fie din ce în ce mai acceptate în societate și mai ales la nivelul tinerilor, adolescenților. Se spune, săracul e bolnav, nu se mai spune săracul nu are voință, îi lipsește, e mâncău sau alte astfel de etichete care se puneau unor astfel de persoane. Sigur, vorbim și de o medicalizare a nașterii, care în general se face prin acte medico-chirurgicale, care devin supuse unor protocoale spitalicești. Vorbim aici de faptul că începe să fie din ce în ce mai frecventă cezariana. Dacă Organizația Mondială a Sănătății recomandă cezariane într-un proces de parcă de 15%, în societățile dezvoltate se ajunge la 25-30% rata de nașteri prin cezariană, nașteri care nu au, din punct de vedere medical, o recomandare de cezariană. Totuși sunt realizate prin cezariană pentru că nașterea se produce la un anumit moment stabilit dinainte, nașterea se produce cu durere relativ mai scăzută față de nașterea naturală, în condiții de stres mai mici fiind îngrijirea spitalicească decât nașterea normală în propria locuință, asistat de moașa satului, cum se întâmpla spunem, în anii 1900 până 1970, 80 și așa mai departe. Deci avem astfel de probleme. Medicalizarea devine o problemă triplă. Una de redistribuire a puterii simbolice. Medicul, spuneam că devine o autoritate legitimă asupra corpului și a comportamentului. Zola, în 1972,
descrie ideea de medicina care devine instituție de control social, idee intuită de Parsons în 1951, care statuează conceptul de rol de bolnav. Noi, în momentul în care ne îmbolnăvim, primim un rol social pe care trebuie să-l jucăm. Noi suntem bolnavi și ne comportăm, am învățat să ne comportăm, am avut un fenomen de socializare anticipativă, am învățat să ne comportăm ca un bolnav. Din punct de vedere bioetic, vorbim de problema autonomiei reale, și anume, este pacientul cu adevărat liber sau el este de fapt captiv unui sistem de norme medicale care definesc în avans ce este normal și ce nu. Autonomia presupune, sigur, nu doar absența constrângerii, ci și capacitatea de a evalua critic opțiunile pe care individul le are, așa cum Beauchamp și Childress ne spuneau. Ideea 2019 anul este nu anul primei ediții, ci anul ediției pe care am consultat-o. Sigur că am discutat atunci când am vorbit despre autonomie de alte forme ale autonomiei, autonomia expresivă, autonomia relațională și așa mai departe. Și aici discutăm de ideea de autonomie reală. Vorbim despre perspectiva biopolitică ca fiind un fenomen de guvernare soft a populațiilor, adică apariția ideii de biocetățenie, o cetățenie care este definită prin parametri biologici, prin responsabilitatea față de propria sănătate, prin participarea la screenuri genetice, la prevenție și așa mai departe. Sigur că această biocetățenie este corelată cu posibilitatea de a se crea virus, cel puțin teoretic, prin inginerie genetică, care să afecteze doar anumite populații, de a se crea practic arma biologică perfectă care să distrugă anumite populații și nu altele și așa mai departe. Sigur, ca studiu de caz am ales medicalizarea maternității. Acesta este, consider eu, un teren privilegiat de analiză, întrucât nașterea este în mod simultan un eveniment fiziologic, o experiență personală profundă, un ritual cultural și un obiect de reglementare biopolitică, de reglementare legală. Ca eveniment fiziologic avem un proces biologic spontan care este documentat de obstetrica fiziologică, există procese fiziologice, există și o patologie asociată maternității în mod clar, există fenomene care sunt patologice, sarcină toxică, etc. În același timp, maternitatea și nașterea este o experiență existențială care apare ca trăire corporală profundă și este un marker de identitate, ne spun sociologici, și unul biografic, pe care este o experiență pe care mama o reține. Se pare că și copilul, ne spun unii psihologi, ar avea o traumă asociată nașterii, vorbim aici de, sigur, de Freud și mai ales de Carl Gustav Jung, care descrie experiențele față de care nu avem o memorie conștientă, experiența nașterii, dar care impactează profund subconștientul copilului, care, sigur, se zbate să ia prima gură de aer și așa mai departe. Avem un ritual cultural, o serie de semnificații simbolice legate de rolurile feminine, de transmiterea culturală a acestor roluri și aici, sigur, sunt unii autori care vorbesc de faptul că
rolurile feminine au fost modificate și dezvoltarea accesului femeii la statut socioprofesionale altădată inaccesibile impun și modificarea acestor ritualuri culturale. Femeia nu mai este legată de îngrijirea copiilor, de ritmurile agrare și de focul sacru, așa cum era, de exemplu, definită în vremea Imperiului Roman. Femeia este la ora actuală mamă, dar este în același timp preocupată de propria carieră, preocupată de propriile aspirații, de propriile realizări sociale și culturale, ceea ce uneori o împiedică să aibă o experiență totală a maternității, o împiedică să fie în primii ani chiar 100% alături de copiii săi, pentru că, sigur, trebuie să împartă timpul cu locul de muncă, cu școala sau cu alte experiențe sociale la care este determinată și își dorește să participe. Totuși, această idee nu e întru totul corectă, pentru că nici femeia premodernă nu era 100% dedicată copiilor, întrucât ea avea nu doar roluri în creșterea copilului, ci și în munca câmpului, de exemplu, cu excepția femeii care făcea parte din clasele avute, respectivele femei aveau și obligații de munca câmpului, obligații diferite de cele legate de îngrijirea copilului, avea și obligații față de soț, obligații care impuneau un anumit timp pe care îl petrecea în afara relației cu copilul. Dar, într-adevăr, timpurile foarte ocupante și stresante în care trăim face ca femeia să aibă din ce în ce mai puțin timp pentru a se ocupa de copil. Apare însă și compensatoriu, apare și rolul patern și importanța rolului patern în îngrijirea copilului, un rol care era mai degrabă ignorat în societățile premoderne. Tatăl avea era doar o imagine paternă, de aici ideea de paternalism, o imagine de control, de status, dar care avea mai puțin o implicare mai mică în îngrijirea propriu-zisă a copilului. De aici vorbim de o etică mai degrabă masculină a echității, a dreptății și o etică mai degrabă feminină a grijii. Sigur, vorbim de un obiect al reglementării maternității prin protocoale spitalecești, prin politici pronataliste, prin supraveghere statală. Sigur că avem în vedere și parcursul medicalizării nașterii, care este un eveniment domestic, nașterea era asistată de moașă, de comunitate, într-un cadru familiar, și mai ales împreună cu alte familii, cu alte femei din comunitatea respectivă, mai puțin cu prezență masculină. Exista o mortalitate maternă în Europa preindustrială de 500 până la 1000 la 100.000 de nașteri, ceea ce a scăzut foarte mult, deci medicalizarea maternității are ca elemente pozitive scăderea numărului de decese la naștere. Acum, nașterea este un act medical spitalicesc, femeia este considerată pacientă, nașterea devine un act medical, este supus unor protocoale, dar mortalitatea maternă
este sub 10 morți la 100.000 de femei care nasc. Avem o monitorizare fetală continuă, avem standarde de rutină, ceea ce duce la un beneficiu care nu este limitat la sarcinile cu risc și care este considerat însă atunci când vorbim de sarcinile cu risc scăzut ca fiind un beneficiu nu neapărat semnificativ, care să compenseze, spun unii autori, riscul pe care medicalizarea excesivă îl poate aduce față de experiența maternității pe de o parte și față de cultura actuală, o cultură care începe din ce în ce mai mult să plaseze specia umană în afara parametrilor biologici evoluționiști. Cu alte cuvinte, specia umană tinde să se rupă parțial din seria evoluției naturale spre o evoluție artificială care apare prin medicalizare, care apare prin astfel de fenomene. Sigur că vorbim de eliminarea riscurilor, de eliminarea durerii, de creșterea rolului uman, a umanizării societății. Toate acestea sunt elemente culturale care fac ca maternitatea să fie deosebit de importantă. Câteva cuvinte doar despre cezariană. Este aceasta o normalizare a nașterii. Spuneam că OMS-ul spune că cezariana ar trebui să apară între 10 și 15 cazuri ca recomandare, ceea ce în societățile dezvoltate este mult mai mult. Și acum o problemă pe care apare în dezbaterea bioetică, există riscuri chirurgicale, există de infecții, de hemoragii, atunci când se restricționează cezariana la cerere, se evită aceste riscuri. E o perspectivă biopolitică și de sănătate publică. Sunt costuri majore pentru sistem și aici se aduce în vedere principiul dreptății distributive. Cererea femeii nu este considerată fi pur autonomă, ea este modelată de o cultură medicală care prezintă nașterea naturală ca fiind riscantă. Împotriva interzicerii, este o perspectivă bioetică centrată pe autonomie, așa nume dreptul femeii de a decide asupra propriului corp, existența unor traume anterioare, cezariana poate fi o alegere rațională, este o contradicție cu dreptul la avort, se recunoaște cezariana ca la cerere în contextul, doar în contextul unui consimțământ informat și restricțiile adâncesc inegalitățile sociale, ne spune Behagiu. Există o serie de afirmații pseudoștiințifice și anume faptul că cezariana ar slăbi capacitatea reproductivă a femeilor albe mai ales, limitând numărul de sarcini sigure și scăzând astfel natalitatea. Este o poziție adoptată de curentul White Supremacy. Nașterea prin cezariană ar priva nou-născutul de microbiomul matern, ducând la o degenerare imunitară a generațiilor, ceea ce în sine este adevărat. Faptul că nașterea prin cezariană privează nou-născutul de microbiomul matern, dar nu au fost pus în evidență degenerarea imunitară datorată acestei privări de microbiom. Ratele crescute din Occident reprezintă o dovadă că medicina atacă selectiv fertilitatea populației europene mai ales, iarăși nu avem o dovadă
incontestabilă că este într-adevăr așa. Dimpotrivă, vorbim faptul că datorită colonialismului și mai ales a neocolonialismului, populațiile din alte continente și alte rase au avut mai puțin acces la astfel de fenomene de medicalizare, ceea ce face ca medicina să atace mai puțin în rasele respective, tocmai pentru că ei au un acces mult mai redus la îngrijirea spitalicească, nu că respectivele populații nu și-ar dori un acces mai dezvoltat la îngrijiri de sănătate. Și faptul că medicalizarea nașterii este parte într-un proiect de domesticire a femeilor, mai ales a femeilor albe, este o narrativă trade wife, o narrativă aparținând din nou curentului white supremacy și care spune că practic femeia își pierde rolul maternității tradiționale, devenind astfel docilă și ascultătoare, ceea ce iarăși nu a putut fi pus în evidență de cercetările sociologice în domeniu. Ne vom opri aici cu această prezentare. În suportul de curs este mai amplă, veți găsi suportul de curs în platformă și sper să fiți într-o dispoziție de lectură atunci când vă veți raporta la el.